cursurile care vi se cer. De obicei se cere un curs de fracturi la nivelul basic. Ortopedie este și traumatologie este în mare parte despre fracturi și despre patologii degenerative ale oaselor, da? Și de asta veți cere un curs de fracturi care se face de obicei la Davos. După cum știți, Davos este un loc foarte fain de schiat și acolo se duce lumea, mai ales iarna. De obicei cursurile astea se fac în decembrie, durează cam o săptămână, 5 zile. Acum, în urma pandemiei, durează și mai puțin, câte 3 zile. Și lumea face cursul, face la sfârșitul fiecărui capitol din curs, așa să zic, parte din curs, o parte practică. Seara se întâlnesc. Mai înainte era cursul așa, în așa fel făcut încât la amiază era o pauză în care lumea putea să ducă schieze, acum nu mai este așa. Și ăsta e un curs pe care trebuie să-l faceți și după aia să introduceți diploma la dumneavoastră în catalogul ăla online în care arătați și puneți tot ce ați făcut. După care este un curs advanced, de avansat de fracturi, în care se vorbesc termeni un pic mai complexi, nu doar ce este o fractură și câte tipuri de fracturi sunt, cum se operează, cum mai bine se opereze, care sunt avantajul, dezavantajul, complicațiile, cum să rezolvați complicațiile alea în timp util, așa. După care este un curs de radiologie, sau mai bine zis, nu e radiologie, dar este despre razele folosite pentru radiografii, da? Ca să înțelegeți ce înseamnă asta, exact cum funcționează asta și cât trebuie să aveți grijă ca să nu vă expuneți prea mult, ca să nu vă puneți membrele, ochii în gonadele, în pericol. Așa. Dintre cursuri, mai sunt câteva cursuri care sunt adiționale, adică nu vă obligă nimeni să le faceți, dacă vreți puteți să le faceți, dar încă un curs important este cursul de pregătire înaintea examenului de anatomie și este la fel un curs pe cadavru, se făcea în Austria, în Graz, acum nu se mai face acolo, dar se face în unele universități. Vă duceți, de exemplu, o dată pe săptămână, este un cadavru și astăzi o să vorbim despre umăr, de exemplu, și cum poți să ajungi la articulația umărului din mai multe părți. Și faceți asta toți împreună cu un profesor de anatomie plus medic, ortoped, de obicei un doctor cu titlul de profesor. O altă chestie importantă este că aici se cere să faceți câteva congrese, să participați la câteva congrese. În primul rând, congresele Societății de Ortopedie din Elveția, care această societate are un congres o dată pe an, de obicei un congres mare și câteva congrese mai mici, dar se cere să participați la 4 congrese mari, ceea ce înseamnă că dacă faceți rezidențiatul 6 ani de zile, va trebui ca în timp de 4 ani de zile să mergeți la aceste congrese. Apoi, se mai cere să publicați un articol, o lucrare. Aceasta trebuie să fie publicată într-o revistă. Revista trebuie să aibă un factor de impact destul de ok. Și dumneavoastră să fiți ca prim autor. Asta este o chestie importantă. După aia se cere să fiți ca prezentator la un congres, nu neapărat congresul Societății de Ortopedie, poate să fie și alt congres internațional sau național, dar să fie un congres cât de cât ok, să aveți o prezentare orală sau un poster să fie prezentat. Și o altă chestie este, aici spune și accentul pe niște expertize medicale și trebuie să știți ca medic ortoped, traumatolog să puteți să evaluați un pacient și să scrieți într-o expertiză, ceea ce înseamnă că faceți ca un act
de câteva pagini, pot să fie de la 5 pagini până la 70 de pagini, în care evaluați capacitatea unui om de a mai fi angajat, de a lucra în câmpul muncii. Și această evaluare o faceți împreună cu un coordonator, cu un medic superior și va fi trimis la organele de stat ca să, în cazul în care un pacient a avut un accident sau are o boală debilitantă și nu mai vrea sau nu mai poate să lucreze, de exemplu, ca în construcție și trebuie să este cerut părerea unui expert, și pe timpul rezidențiatului îți cere să faci în ortopedie cel puțin o expertiză de asta, în Germania cred că îți cer 5 expertize din astea și dacă faci alt rezidențiat, de exemplu psihiatrie, îți cere tot 5, chiar și în Elveția, e foarte diferit. Ce mi-am mai scris eu aici? Cum se termină rezidențiatul și când devii medic specialist? Este momentul în care ai adunat catalogul de operații, care este iarăși o chestie mult mai dificilă în Elveția în comparație cu orice altă țară. Aici se cere să faci, de exemplu, 450 de operații, tu să fii ăla medicul care operează mâna întâi, așa se numește, de fapt, plus, încă cel puțin 200 în care tu să-l ajuți pe chirurgul principal. Și toate aceste operații o să aibă un act la sfârșit pe care o să fie scris numele dumneavoastră și pe care trebuie să-l salvați într-un anumit format, PDF, sau să-l printați și să-l adunați la catalogul dumneavoastră. Da. În momentul în care aveți toate examenele, toate cursurile, toate operațiile și ați reușit și să învățați pentru examen medic specialist, vă înscrieți la acea comisie care o să vă evalueze și mergeți și dați 2 examene. Primul examen este un examen la fel ca rezidențiatul în România, un examen cu întrebări multiple, care este destul de dificil și la care trebuie să învățați absolut tot, chiar și chestiile neimportante. Și al doilea examen este un examen cu cazuri. De exemplu, aveți un pacient care are o fractură de radius distal, ce faceți? Sau vine pur și simplu pacient, nu știți în care fractura aia, doar a căzut pe mână și încheietura mâinii este umflată și ce presupuneți că are, ce investigații faceți, ce diagnoze presupuneți că are, ce diagnoze excludeți, cum vreți să-l tratați conservativ, operativ, invaziv, în funcție de ceea ce are. Așa, sunt câteva cazuri. După aia sunteți medic specialist, dacă l-ați trecut cu bine și pe ăsta. Și vă mai rămâne să vă găsiți un loc de muncă ca medic specialist. Cu asta este un pic problematic. Mulți colegi nu își găsesc imediat după ce au dat examen de medic specialist acest loc de muncă și mulți rămân să mai muncească un pic pe locul de rezident. Dar nu este rău, pentru că ți dă voie să faci deja mai mult, pentru că se știe că ai dat examen medic specialist și salariul oricum crește în funcție de experiență, de ani de experiență. Clar că după ce dați examen de medic specialist, o să crească salariul și mai mult. Sper că n-a fost totuși prea repede și nu v-am bătut prea mult la cap, dar ăsta chiar un domeniu pe care o știu. De aia, vă doresc mult succes, indiferent de ceea ce alegeți să faceți și hai să o dăm cu femurul. La revedere!